Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. De ce Iisus facea minuni? Această săptămână, deja am spus, o să încercăm să vedem diverse laturi de această întrebare și apoi să ne întoarcem la Ester și de fapt de unde am plecat. Și anume, până la urmă, care este rolul sentimentelor sau simțirilor? Oare o să le aruncăm cu tot? Sau sunt două fațete? Adică fațeta, ca să zic așa, slabă a sentimentelor, unde ne păcălesc, unde sunt schimbatoare, unde sunt înșelătoare, vorbesc de simțuri, da? Dar și o altă latură, unde ceea ce simțim uneori poate să fie un îndemn, poate să fie modul prin care omul nostru interior ne înștiințează de o realitate spirituală care ochii noștri sau celelalte ce simțuri nu percep. Deci de acolo am plecat. Și de ce Domnul Iisus a făcut minuni? O să ajungem să vedem, încercând să răspundem la această întrebare, o să ajungem să vedem și în viața lui locul simțurilor sau sentimentelor în viața lui, că au avut loc până la urmă, dacă ne uităm atent. Dar astăzi aș vrea să vedem un aspect. Și anume, Domnul Iisus a făcut multe minuni. De fapt, când citesc în Ioan este cel care zice asta, în Ioan 21, da? Ioan 21, versetul 25, de fapt așa se termină Evanghelia lui Ioan. Mai sunt multe alte lucruri pe care l-a făcut Iisus, care dacă s-ar fi scris cu deamănuntul, cred că nici chiar în lumea aceasta n-ar fi putut încapa cărțile pe care s-ar fi scris. Amin. Deci Domnul Iisus a făcut în acei 3 ani jumate, adică când a început lucrarea lui, a făcut foarte multe lucruri extraordinare. Multe. Ce vedem noi în Evangheliile sunt concentrarea, lucrurile alese. Îmi vine să spun, ceea ce vedem noi în Evanghelie sunt ales într-un mod, îmi vine să zic, într-un mod chirurgical, așa se zice, chirurgical. Ok, ai înțeles ce am vrut să spun? Adică sunt ales minuțios așa. Pentru că erau foarte multe, prea multe. Poate ce vedem în Evanghelie, adică când mă uit la ce zice Ioan, ce vedem în Evanghelie e sub 1% de ceea ce Domnul Iisus a făcut. Sub 1%. Că dacă nu ar exista loc în lumea aceasta pentru ca să încapă cărțile și totuși a încaput în 4 Evangheliile, e clar că e sub 1% de ceea ce Domnul Iisus a făcut. Și acel sub 1% înseamnă că sunt texte, sunt, cum să zic, minuni, evenimente ales specific. Pentru că erau mult mai multe. Dar ăștia sunt ales specific, nu numai să vedem ce facea el, dar și să învățăm din toate aceste minuni. Deci a făcut nu puțin, nu de Paște și Crăciun. Tot timpul facea. Supranaturalul făcea parte din cotidianul lui Iisus. O să zic din nou. Supranaturalul făcea parte din cotidianul lui Iisus. Și atunci, dacă cineva zice că e ucenicul lui Iisus, dar când aude de supranatural, parcă primește un duș rece sau parcă e ceva ciudat la locul lui, nu știu a cui Iisus este ucenic.
care e Iisus? Pentru că și Evanghelia spune, dacă vi se predică un alt Iisus, îl primiți. Deci sunt tot fel de Iisus care lumea asta prezintă. Dar Iisus din Scriptura, când ne uităm la Scriptura, supranatural era cotidianul lui. Era o parte integrantă din viața lui. Bun. Acum ajung la întrebare. Este de nediscutat că supranatural făcea parte din viața lui. Minunile făceau parte din viața lui, dar nu făcea doar de Paște și Crăciun, adică din când în când, nu. Ioan ne spune, a făcut prea mult. Și acum vine această întrebare. A făcut aceste lucrări, aceste lucruri supranaturale, pentru că era Fiul lui Dumnezeu sau pentru că era om? L-a făcut în calitatea de om sau în calitatea de Dumnezeu? Noi ca și oameni, de exemplu, un frate, deși e o singură persoană, dar este și soț, este și tată, este și fiul sau copil pentru părinții lui, deci are mai multe atribute, dacă pot să spun așa. Și uneori poate acționa ca și tată, alteori poate acționa în calitatea de soț, în alte contexte poate acționa în calitate de părinte. Când ne uităm la Domnul Iisus, dacă avem patru evanghelie pentru că fiecare vrea să ne prezinte diverse aspecte ale personalității lui. Matei ne vorbește de el ca și împărat, Marcu ca și slujitorul sau prorocul, Luca ca și omul, umanitatea lui. Și Ioan ca și Dumnezeu, divinitatea lui. Deci fiecare evanghelie ne arată că personalitatea lui are mai multe laturi. Ok. Deci este împărat, este slujitor sau proroc, este om, este Dumnezeu, ne spune Ioan. Acum întrebarea mea, când facea minunile, în calitate de ce le facea? În calitate de Dumnezeu? Sau de Fiul lui Dumnezeu? Sau în calitate de om? Pentru că de multe ori, când vreau să adaug ca și exemplu Domnului Iisus, unul din răspuns care îl primește este acesta: da, dar el era Fiul lui Dumnezeu. Da, asta este Iisus. Există în Evanghelie lucruri care Domnul Iisus le face în calitate de Fiul lui Dumnezeu. Alte lucruri care le face în calitate de om. Alte care le face în calitate de împărat. Dar azi dimineața mă interesează acțiunile astea care le numim noi minuni. În calitate de ce l-a făcut? Dacă tu îmi spui l-a făcut în calitatea de Dumnezeu, cum de fapt unii asta vor să spună când vrei să le arati Iisus, ca exemplu, da, El e Dumnezeu. Da, dar în calitate de ce a făcut minunile? Acum mă refer la acest aspect al lucrării sale, la minunile. Dacă le spui că l-a făcut, că e Fiul lui Dumnezeu, în calitate de Dumnezeu, avem câteva probleme atunci. Pentru că când Iisus a fost conceput, hai să zic la nașterea lui, și apoi când a avut 30 și ceva de ani, fie la o săptămână, fie la 32 de ani,
era Fiul lui Dumnezeu. Asta nu s-a schimbat niciodată. De când s-a născut, de când a crescut, această calitate de Fiul lui Dumnezeu nu s-a schimbat. O avea tot timpul. La 1 an, la 2 ani, era tot Fiul lui Dumnezeu. Însă, când citim Scripturile, vedem că există un moment specific când Domnul Iisus a început să facă minunile. Da? La 20, la 25, la 27, nu face minuni. Nu le face, pur și simplu. Și atunci, dacă le spui că l-a făcut în calitate de Dumnezeu, de ce nu le face înainte? De ce nu face la 20? De ce nu face la 25 de ani? O să spui, pe poate nu era timpul atunci. Ok, când a ajuns timpul când a început să facă minuni? De fapt, dacă ne uităm. Când a ajuns acest timp? Citim, de exemplu, în Luca. Hai să vedem, înainte să citesc în Luca. Problema este în felul următor. Dacă tu spui că el a făcut în calitate de Dumnezeu, trebuia să înceapă putea să le facă oricând, ca să zic așa. Asta e punctul care vreau să zic. Pentru că când ne uităm în Scriptură, vedem că, deși tot timpul a fost Fiul lui Dumnezeu, dar vedem clar, nu tot timpul a avut capacitate să facă minuni. Și o să citesc asta în Luca 4. Momentul când Domnul Iisus a început să facă minuni, ok? Biblia zice așa. Luca 4 și Luca 4, versetul 14. Iisus, plin de puterea Duhului, s-a întors în Galileea și i s-a dus vestea în tot ținutul împrejur. Când i s-a dus vestea, când s-a întors de 40 de zile de post, îmbrăcat cu puterea Duhului. S-a dus în pustie condus de Duhul, dar s-a întors îmbrăcat cu puterea Duhului. Și apoi, mai jos, citim așa. Versetul 16. A venit în Nazaret unde fusese crescut și după obiceiul său în ziua sabatului a intrat în sinagogă, s-a sculat să citească. I s-a dat cartea procului Isaia. Când a deschis-o, a dat peste locul unde era scris. Duhul Domnului este peste mine, pentru că m-a uns să vestesc săracilor Evanghelia, m-a trimis să tămăduiesc pe cei cu inima zdrobită, să propovăduiesc robilor de război slobozirea și orbilor capătarea vederii, să dau drumul celor apăsați și să vestesc anul de îndurare al Domnului. În urmă închis cartea, a dat-o înapoi, îngrijitorul a șezut jos, tot ce se aflau în sinagoga aveau privirile pironite spre el. Atunci a început să le spună, astăzi s-au împlinit cuvintele acestea din Scriptura pe care le-ați auzit. Atunci a fost uns. Deci, chiar Iisus în gura lui spune așa, Duhul Domnului este peste mine, pentru că m-a uns pentru vestire, pentru eliberarea orbilor, eliberarea celor sclavilor, celor orbi să capete vederea, celor apăsați să fie eliberat. El zice din gura lui, am fost uns să fac asta. Deci până nu a primit Iisus ungere să facă asta, n-a făcut. Și a primit-o tocmai aici. Că zice, astăzi s-a împlinit. Când citim asta, imediat după versetele unde ni se spune, s-a întors din pusie, îmbrăcat cu puterea Duhului. Pentru că a făcut minunile în calitate de om. Când deschidea ochii orbilor, când dădea drumul celor apăsați, fie că erau apăsat de demoni și așa mai departe, el zice, pentru că a fost uns pentru asta. Dar ungerea pentru asta nu a fost la naștere. Dar la naștere era 100% Fiul lui Dumnezeu. Dar a trebuit copilul să crească, să ajungă la un nivel și apoi să primească ungere pentru asta și a început să facă. Dacă facea minuni în calitate de Dumnezeu, n-avea nevoie să aștepte nicio ungere pentru a face asta.
Pentru că Dumnezeu n-are cum să aibă o capacitate azi care nu avea mâine. Nu, pentru că Dumnezeu e neschimbat. Când ți se spune că copilul creștea și ți se arată că el a trebuit să fie uns ca să poată să spună la un orb, să se deschide ochii tăi și orbul să vadă. Dacă trebuia să fie uns, ți arată că a făcut asta ca și om, nu ca și Dumnezeu. Este textul acesta din Faptele Apostolilor. Hai să văd dacă îl găsesc repede, care zice așa. Faptele Apostolilor 10:38. Cum Dumnezeu a uns cu Duhul Sfânt și cu putere pe Iisus din Nazaret, care umbla din loc în loc, făcea bine și vindeca pe toți ce erau apăsați de diavol, căci Dumnezeu era cu el. Din nou, în acest pasaj se face legătura între faptul că este uns de Duhul Sfânt și de putere pentru a vindeca și a elibera. Dacă o facea în calitate de Dumnezeu, n-avea nevoie să aștepte nicio unge. Dar a făcut-o în calitate de om. Dacă a făcut-o în calitate de Dumnezeu, lucrările lui. Apropo lucrări, hai să citesc un text din Faptele Apostolilor 2:22. Bărbat izraeliți, ascultat cuvintele acestea, pe Iisus din Nazaret, om adevărat de Dumnezeu înaintea voastră, prin minunile, semne și lucrările pline de putere. Da? Minuni, semne, lucrările. În contextul acesta, lucrările nu încape orice acțiune creștină. În vocabular, să zic, curent, da? Noi zicem la lucrări orice acțiune creștină. O să zicem, ok, lucrare de cor, lucrare de copii, lucrare de evangelizare. Okay? Și nu zic că este greșit. Dar în contextul în care vorbesc azi, lucrări se referă la minuni, nu se referă la orice acțiune creștină. Da? Aici când zice semne, minuni, lucrări se referă la lucruri supranaturale. Și de ce menționez asta? Pentru că mă duc la un alt text care l-am mai citit, textul care mă face să mă doare capul, Ioan 14:11 și 12. Hai să citesc 12. Adevărat? Nu, hai să citesc și 11. Credeți-mă că eu sunt din Tatăl și Tatăl este în mine. Credeți cel puțin pentru lucrările acestea. Deci când Domnul Iisus zice credeți cel puțin pentru lucrările acestea, în cuvântul ăsta lucrările, nu putem pune orice. Nu e vorba de lucrările noastre, care zicem lucrarea de copii, lucrarea de bătrâni, care sunt bune și e ok să le numim lucrări. Dar în contextul ăsta, lucrarea aici se referă strict la ceva supranatural, nu la altceva. Din moment ce zice, ok, nu credeți în mine, cel puțin credeți în cauza lucrările. E clar că se referă la ceva supranatural, nu la ceva natural, da? Și urmează versetul ce zice, adevărat, adevărat vă spun că cine crede în mine va face și el lucrările pe care le fac eu, da? Deci aici lucrările strict se referă la supranatural. Să nu băgăm aici orice acțiune creștină. Nu. Atunci, dacă el facea minuni pentru că era divin, era din Dumnezeu, cum poate să spună, adevărat vă spun, că cine crede în mine va face și el lucrările? Pe dacă motivul lucrării era faptul că el era Dumnezeu, celălalt care crede în el, ucenici, nu sunt Dumnezeu. Nu sunt Dumnezeu. Și atunci cum el poate să spună și cei care cred în mine vor face lucrările, de fapt vor face chiar mai multe. Dacă cauza principală a minunile lui, a lucrările lui, era identitatea lui divină, când ceilalți ucenici, adică noi oamenii, nu suntem Dumnezeu, am fi fost excluși
Și acest verset nu ar exista. Dar dacă Iisus poate spune, cine va crede în mine va face lucrările pe care le fac eu și va face mai mari, e pentru că El le-a făcut ca și om. Pur și simplu. Și atunci ceilalți oameni ucenici, pe același bază și aceleași principii, și ei vor face ce a făcut El, pentru că nu a făcut în calitate de Dumnezeu, a făcut în calitate de om. De multe ori l-auzi spunând, Fiul omului, Fiul omului. O să-ți mai citesc un verset și voi încheia, pentru că știu că a fost un pic lung, dar trebuie să vedem ce zice Scriptura. Îți mai dau un verset. Filipeni 2, 5-8. Să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. Măcar că avea chipul lui Dumnezeu. Totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotriva cu Dumnezeu. Fii atent ce zice acum aici. S-a dezbrăcat pe sine însuși. A luat chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La înfățișare a fost găsit ca om. S-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Biblia spune clar, s-a dezbrăcat de divinitatea lui. A fost găsit ca un om. Pentru că dacă venea ca și Dumnezeu, tu poți să-L omori pe Dumnezeu. E imposibil. Nu e posibil. Dumnezeu nu are cum să moară. Că El să moare a trebuit să se dezbracă de nemurire, a trebuit să se dezbrace, ca să zic așa, de anumite atribute divine. Și Biblia zice, s-a făcut asemenea oamenilor. Când a venit pe pământ, a făcut ce a făcut. Ca Fiul omului. Cel puțin în aspectul ăsta a minunilor este clar. A făcut ca un om, de aceea El a trebuit mai întâi să fie uns cu Duhul Sfânt și cu putere ca să facă. Până atunci nu l-auzi făcând minuni. Și chiar când este acuzat de acei oameni rei, religios, că El face, scoate draci, demoni, cu puterea diavolului, El zice, dacă le scot cu puterea diavolului și le explică oricum cum Satana izgonește Satana. Dar apoi zice, dar dacă le scot prin Duhul lui Dumnezeu, atunci împărația lui Dumnezeu s-a apropiat de la voi. Chiar și El mărturisește că ceea ce face era prin Duhul lui Dumnezeu. A fost uns ca să facă asta, pentru că l-a făcut ca și om. Deci următoarea dată când ți se dă Domnul Iisus Hristos ca exemplu, nu mai zice, El a fost Fiul lui Dumnezeu. Nu, s-a dezbrăcat. A fost găsit ca om. Și de aceea poate să ne spună, cine vrea să mă urmeze, să-și ia crucea și să mă urmeze. De aceea poate să ne spună să-i urmăm exemplu. Pentru că nu a venit ca Dumnezeu, a venit ca om. De aceea poate să ne spună, urmați-mi exemplu. Ok. Iisus a făcut minunile ca și eu. Dumnezeu să te binecuvânteze. Tată Ceresc, mulțumesc pentru cuvântul tău și mulțumesc pentru exemplul perfect, Domnul Iisus Hristos, care nu a venit cu puterea lui eternă pe pământ, dar s-a dezbrăcat de ea ca să devină asemenea oamenilor. De aceea El este mântuitor perfect pentru oricine care se încrede în El. Pentru că știe ce înseamnă a fi un om, dar fără păcat. Mulțumesc pentru acest mântuitor deosebit. Mulțumim pentru jertfa lui și pune în noi dorința chiar să-i urmăm exemplu și să lăsăm scuzele care de multe ori le avem, dar El a fost
ca și cum el era favorizat când viața lui era în pericol. Nu îngeri au venit să-l protejeze. Părinții lui au trebuit să fugă în Egipt. Deci n-a avut ceva, cum se spun, mai multe favoare decât celălalt. A trăit ca om. De aceea putem să-i urmăm exemplu. Și ajută-ne să ne dorim să urmăm exemplu. Amin.